E Lăpta muca să spare, mă. Nu, e... Mă, dar vecinul are ce să-ți bate cu crapul celălalt la plută? Mare este al zoom, dar numai pe din afară. Bugă-te-i! De pula mea! Au, vor avea și prostii pe filmarea și... Hai că începe a veni la mal.
Scoate, filmează. De ce nervos a fost? Da, da. Că nu e așa nimic, mă. Și oglindă. După celălaltă. S-a încălcit în el. Așa? Se rupe piciorul. Bă, e păcatul că e. Da, da. Vezi, bă, eu ți-am încărcat bețele. Că la care cum pui mâna pe beță, prindeți. La Robi dau senzor, prinde. Da, vrei să bei bere, carcă bețe. Eu ți-am că nu le încărc, eu nu mănâncă la ce să le încărc. Hai mă. Stai mă, că te chiar și ăsta. Vezi? La cald acolo e beteag. Astea sunt cum o când depunicule, de obicei și ca și astea primăvara după ce depun, cum să bată, apoi să rănesc. Pune mă, Da, bă, că nu ești în apă, mă, ești prost, la cap. Bă, nu mai vorbiți prostii că te filmez. Auzi, Nicu? Nu mai vorbi prostii, adă-l aici. Ia acolo, e jos, am eu dacă vrei. Are mai bine de un kil jumătate. Vezi, acolo e zburat un sol, cum s-o bătut și acolo s-a rame. Scos și bățul ăsta. Nu, dar au fost, ce-o prins Tommy, a fost cu bube, mă, cu bube. Să fac să coc, unde e să duc coc. Da? După când Acesta s-a rupt firul, mă? Nu, eu l-am desfăcut, că sunt încălcit cu ăsta. Ah. Stai, mă, e deșeptule. Nu uită ce tu, mă, nici cum nu vrea să stai. Robi, Pune gâdele. mâna pe ochi. Fii atent ce l-a înghițit. Stai așa.